Pacea Domnului. I am very happy to be here this morning together with you. Sunt foarte bucuros să fiu împreună cu dumneavoastră în dimineața aceasta. And first of all, together with Him. Dar mai întâi de toate vreau să vă spun că sunt fericit să fiu aici în prezența lui Dumnezeu. It's very good to be back in Romania. Este foarte bine să te întorci în România. And when you come here, it's a lot of activity. Când vine aici, este foarte multă activitate. Yesterday, I had the pleasure to join Fratele Aurica și Fratele Timotei in Bucharest. Ieri am fost împreună cu fratele Aurica și cu fratele Timotei, este vorba despre mine, la o conferință în București. And be together with the brothers there. Many good brothers. You have many good brothers here. Și m-am întâlnit acolo cu o mulțime de frați foarte buni. And yesterday night we had one evangelization. You know the name. Și ieri seara am fost la o evangelizare in the village Crețulești. Yes. And there was also very strong. One person received Jesus. Și acolo o persoană, o tânără s-a întors la Dumnezeu. And it was about 40 persons, and from 40 persons, one person received Jesus. If everyone from 40 received Jesus, it would be a big revival here in Romania. Și a fost acolo aproximativ 40 de persoane și din 40 de persoane o persoană a ales să slujească pe Dumnezeu. Și acolo Dumnezeu poate să facă mari treziri. Yeah. And we prayed for some sick people, and we had a good time there. Very good songs from the team. I like that. Ne-am rugat pentru foarte multe persoane care suferau de diferite dizabilități, bolnave și ne-am bucurat acolo să fim împreună cu tineri care cântă. About that, I want to say I like to see the brothers, how you read, and the other brother here. They have grown, not only physically, but spiritually. They have grown in 2 years since I was here. I like. Este foarte încântat să văd aici tineri devotați pentru Dumnezeu care nu doar că ei cresc fizic, ci cresc spiritual și asta este cel mai important. Young people are the future of the church, and they are very important. Este foarte important ca biserica să fie o biserică alcătuită din tine, care să slujească pe Dumnezeu. Okay, now you have been looking at this picture a long time, so we have to start. Acum, lăsând la o parte introducerea, să intrăm în predica de dimineața aceasta și să privim la screen-ul de pe care. In Norway, I have had the pleasure for 1 year to be among the leaders of a Romanian group of about 20-25 people. În Norvegia am avut foarte multe prezentări despre tema aceasta. And many understand Norwegian, but not all of them. Și foarte mulți au înțeles, dar nu toți. So to make it more easy, when I preach, I used to take it in Norwegian and Romanian with PowerPoint like this. To make it more easy. Este mult mai ușor să privim pe PowerPoint și să înțelegem mesajul lui Dumnezeu. Because I want everybody to follow, because the word of God is very important. Este foarte important ca fiecare om să înțeleagă, să slujească și să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos. So, you saw me as one evangelist, but now comes the Bible teacher. We will teach from the Bible. Dumnealui este mai mult evangelist, nu este un învățător, dar acum va fi mai mult învățător. Okay, next page. I want to speak about the blood of Jesus. Aș vrea să vorbesc în dimineața aceasta despre sângele Domnului nostru Iisus Hristos. And as one introduction, we can start to understand that every person, all people, are born into a world of sin, a dark world. Și în introducere am vrea să înțelegem cu toții că toți oamenii, toate ființele umane se nasc într-o lume păcătoasă care zac în întuneric. Yes. And in Romans chapter 5 verse 12 says that the sin entered the world through Adam, one person, but it hit everyone. În Romani, capitolul 7, se vorbește despre faptul că prin Adam toți ne naștem într-o fire păcătoasă. Everybody! Toată lumea. Next. So, through sin, Satan entered the arena.
Este adevărat că Satana a reușit să pătrundă în sufletul lor, în inima. You know the story from Genesis, Dumneavoastră cunoașteți istoria din Genesa. and you know that God, He made everything perfect. Acolo unde este relatată povestea faptului că Dumnezeu a creat totul perfect. But God made a warning to Adam. He made a warning. Do not do one warning. Or don't do this, a warning. Și Dumnezeu l-a creat pe Adam. Warning. Okay, he made one command for him. Ok. Și Domnul i-a dat porunci lui Adam. Da. You can eat from all the trees in the garden, but not from this tree. Să mănânce din toți pomii din grădină, dar mai puțin dintr-unul. So we start to look little at this. Before the fall, when everything was perfect, God made this command. And it stands in Genesis chapter 2 from verse 15. You can read it. Ok. Domnul spune că în Genesa, în capitolul 2, l-a făcut pe om, l-a așezat în grădina Edenului ca să o păzească. Domnului Dumnezeu a dat porunca aceasta. Poți să mănânci după plăcere din orice pom din grădină, dar din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mănânci, căci în ziua în care vei mânca, din el vei muri negreșit. Acesta a fost punctul de cădere. I want you to understand one thing here. Trebuie să înțelegem ceva aici. God said, you. He didn't say in plural, but in singular. Să înțelegem un lucru foarte important aici. Dumnezeu vorbește despre noi la singular, nu la plural. Dumnezeu a luat și a așezat pe om. God the Lord took the human, one singular, and placed him, singular, not them but him, to carry the garden, and God said to him, from every tree in the garden you can eat, but the tree of knowledge of good and evil you must not eat of, because the day you, not in plural but singular, eat from that, you will die. It was a command to Adam, not to Adam and Eve in one way, yes, but Adam had the responsibility. Domnul Dumnezeu, când a dat porunca aceasta, a dat-o la singular. Zice că a luat pe om și l-a așezat, nu zice în grădinile, și în grădina Edenului. Și cultiarul îi spune că dacă nu va asculta să nu mănânce din pomul cunoștinței bine și răului, el va muri. Iarăși singular, despre el este vorba că va muri negreșit. And this is a very important picture, because the man is the protector of the woman. Este foarte important să privim spre acest tablou, pentru că înțelegem că Dumnezeu este protectorul omului. Yeah, the man, bărbat protect the family. E ok. Bărbatul este protector pentru femeie, este acela care îngrijește. In the similar is Jesus, the protector of the misericords. Tot la fel cum bărbatul se îngrijește de soție, la fel și Dumnezeu se îngrijește de biserica sa. And we know that sin came and entered all humans. Romans chapter 6:23 says very, very clear that the way of sin is death. It is death. În Roman, capitolul 6, cu versetul 23, se vorbește într-un mod foarte limpede despre faptul că plata păcatului este moartea, dar darul fără de plata a lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos, Domnul nostru. This verse shows you also the good part. The last part of the verse is the good part. Următoarea parte, următoarea cuvinte care vorbim, reprezintă o parte bună. But I want to stop little with the first part, because before we look at the positive, we have to understand the negative part. Acum să ne oprim puțin la prima parte, ca să înțelegem lucrurile negative și în felul acesta vom putea înțelege cum trebuie să fim bine înaintea lui Dumnezeu. We have to make it very simple to understand
why did Jesus come? Și în felul acesta vom înțelege foarte simplu motivul pentru care Domnul Iisus Hristos a coborât pe pământ. I know that everybody have heard before why Jesus came, but I want to make it very clear. There's three reasons why Jesus came. Sunt trei motive, trei scopuri pentru care Domnul Iisus Hristos a venit pe pământ. And we will look at them, but first we have to understand that this was totally necessary because everybody has sinned and they lack the glory of God, says Romans 3 and verse 23. Vom vorbi despre aceste trei motive pentru care Domnul Iisus Hristos a venit, însă mai întâi de toate este foarte important să înțelegem faptul că toți oamenii au păcătuit și, așa cum spune în Romani, capitolul 3, versetul 23, și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. So, without the salvation, every human being are accusated by God the Almighty. Fără un salvator, fiecare dintre noi, omenirea era acuzată și osândită spre moarte veșnică. We are all sitting in the tribunal and we are accusated by God, the big judge. Fiecare dintre noi, în fața tribunalului, eram vinovați în fața instanței de justiție divină. Everybody. Oricine, toată lumea. And we are accusated from three directions or three levels. Acuzațiile vin din trei surse distincte. Yeah, three sources different. God says that we have sinned and we are under the power of sin. And we have read that already. Dumnezeu mărturisește și spune despre faptul că noi toți am păcătuit și suntem sub puterea aceasta a păcatului și a morții. The second accusation is our confidence. Because we must confess our position in front of God. We are slaves under sin. Noi va trebui să recunoaștem poziția noastră înaintea lui Dumnezeu, că am fost robi, sclavi, oameni vânduți păcatului. Conștiința noastră acuzat. Cugetul nostru, conștiința noastră ne-a acuzat din cauza acestor păcate. And we have to say the same as the lost son when he was far away in Gara de Curcu. He stand up and said, now I want to go to my father. And I want to say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. Recunoștința aceasta se materializează prin faptul că noi privim spre Tatăl nostru cel din ceruri și spunem, Tată, am păcătuit împotriva ta. Vom privi spre cer și ne vom recunoaște greșeala. Next. And the third accusation is from Satan. Cea de-a treia acuzație este Satan, diavolul. You know this. He comes every day. He comes in your mind or in something and say, look at this, you have sinned, you have sinned. He's the accusator. Satan în fiecare zi vine la nivelul minții noastre și totdeauna ne acuză înaintea lui Dumnezeu, subliniind și accentuând păcatele noastre. You know, numele diavolului means the enemy. Dumneavoastră cunoașteți faptul că numele Satanei este dușmanul nostru, este acuzatorul nostru. Satana means acusator. Diavolul means enemy. Satana, tradus, înseamnă acuzator. Diavolul înseamnă vrăjmaș, acuzator. Exact. And Revelation, Apocalypse, chapter 12 and verse 10 says, în Apocalipsa, capitolul 12, versetul 10, Sfânta Scriptură spune în felul următor. I heard a loud voice in heaven saying, from now on, the salvation and the power and the glory belongs to God, and the power of His anointed, because our brothers accusators are casted out. Him who accusated them before God day and night. În Apocalipsa 12, cu versetul 10, Sfânta Scriptură spune în felul următor. Și am auzit în cer un glas tare care zicea, acum a venit mântuirea, puterea și împărăția Dumnezeului nostru și
stăpânirea Hristosului nostru, pentru că părâșul fraților noștri care zi și noapte îi păra înaintea Dumnezeului nostru, a fost aruncat jos. So, Jesus came with one mission. Deci, Domnul nostru Iisus Hristos a venit cu o misiune. To do something to all these three accusations. A venit ca să distrugă cele trei surse de la care veneau acuzațiile noastre. And now we are entering the meaning of the blood of Jesus. Și acum vom putea înțelege cu adevărat care este semnificația sângelui Domnului nostru Iisus Hristos. And now we have to go little through the Bible because the Bible shows us all these things. Acum vom privi în Sfânta Scriptură pentru că Biblia vorbește mult mai deslujit despre asta. There is one capitol in Biblia. Este un capitol în Biblie. Leviticul capitol 16. Leviticul capitolul 16. We cannot read that because it's very long and it takes too long time. Nu-l vom citi pentru că este destul de lung. But I tell you the story from Leviticus 16 because it's very important. Istoria din Leviticul capitolul 16 este foarte importantă. When the people of Israel was in the desert, când poporul Israel era în deșert, în pustiu, God said to Moses that one time a year on Yom Kippur will be the big day of sacrifice. Domnul Iisus Hristos a privit spre poporul său Dumnezeu din cer a privit spre poporul său din deșert și s-a gândit la o metodă prin care să salveze poporul de acolo, fiindcă auziseră gemetele lor. In this day, the blood of the sacrifice lamb was carried into the Holy of Holies. Sfântul Sfântul Lord. În vremea de atunci, pentru a fi sfințit și a fi soluționată problema păcatului tău, era nevoie de sângele mielului. Only one time a year, the high priest Aaron could enter the Holy of Holies. Singurul care era întrituit să poată intra în Sfânta Sfintelor era Aaron, prin care putea fi intermediar pentru păcatele omului. He came with a pure, clean lamb and sacrificed it there on the Ark of the Covenant. On the Ark of the Covenant. Ok. Dacă vă aduceți dumneavoastră aminte, când s-a făcut Arca lui Noe, a făcut un legământ. Yeah. And when the blood was coming on the Ark of the Covenant, the presence of God was dwelling in the Holy of Holies. And God came with the forgiveness, but only for 1 year. Spune, atunci când Aron intra cu sângele mielului curat în Sfânta Sfintelor. Sfânta Sfintelor, iertarea lui Dumnezeu se cobora numai pentru un an. Ok, da. Deci în momentul în care Aron intra în templul acesta de Sfânta Sfintelor, iertarea era doar pentru un an. Nu era pentru totdeauna. Only 1 year. Doar pentru un an. So every year, in October, in Yom Kippur, they had to do the same again and again and again. Și oamenii tot păcătuiau din nou și din nou înaintea lui Dumnezeu. And when the high priest Aaron came out from the tabernacle, from the holy place, și iarăși trebuia să intre preotul Aron în tabernacul. Era locul în care intra Sfântul. he could say the blessing over the people of Israel, and they were protected for 1 more year, forgiven for 1 more year. Și el se ruga pentru întreg poporul și le asigura protecția spirituală, dar doar pentru un an. This action had the motive, just one motive, and that was to present the blood for God to satisfy Him. Accentul acum cade pe faptul că Domnul nostru Iisus Hristos a venit și prin sângele Său este satisfăcută dreptatea lui Dumnezeu. And it was totally necessary, because if
If blood is not shed, the sin cannot be forgiven. Singura soluție prin care Dumnezeu ne-a dat nouă iertarea și mântuirea n-a fost alta decât sângele Domnului nostru Iisus Hristos. There is one letter in the Bible, the letter of the Hebrews. Există o scrisoare în Biblie, scrisoarea către evrei. Este foarte spiritual, Este foarte spiritual. difficult înțeleg. Dificil de înțeles. Dar dacă înțeleg, mare revelație. Dar dacă înțeleg, asta înseamnă că am o mare revelație spirituală. And we will look at some verses from Hebrew. And we look at Hebrew chapter 9 and verse 22. Să privim în Evrei, capitolul 9, versetul 22, acolo unde Sfânta Scriptură spune în felul următor. Și după lege, aproape totul este curățat cu sânge. Și fără vărsare de sânge nu este iertare. Exactly. If the blood is not shed, there will be no forgiveness. Fără sânge nu există iertare. So there in the Holy of Holies was made one agreement or covenant between the high priest on behalf of the people and God the Almighty. În sanctuarul lui Dumnezeu a fost încheiat un acord, un legământ între preot în numele poporului și Dumnezeu însuși. And now, a long section from the Bible. You can read it from the Romanian Bible. Hebrews 9, verse 11 till 15. Acum vom citi din Evrei, capitolul 9, o secțiune din Biblie, de la capitolul 11 până la versetul 15. Dar Hristos a venit ca mare preot al bunurilor viitoare, a trecut prin cortul acela mai mare și mai desăvârșit, care nu este făcut de mâini, adică nu este zidirea aceasta, și a intrat odată pentru totdeauna în locul preasfânt, nu cu sânge de țap și de viței, ci cu însuși sângele său, după ce a căpătat o răscumpărare veșnică. Căci dacă sângele taurilor și al țapilor și cenușa unei vaci stropită peste cei întinați îi sfintește și le aduce curățarea trupului, cu cât mai mult sângele lui Iisus Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a adus pe sine însuși jertfă, fără pată înaintea lui Dumnezeu, va curăța cugetul vostru de faptele moarte, ca să slujiți Dumnezeului vostru cel viu, și tocmai de aceea El este mijlocitorul unui legământ nou, pentru ca prin moartea Lui pentru răscumpărarea din abaterile făptuite sub legământul dintâi, cei ce au fost chemați să capete veșnica moștenire care le-a fost făgăduită. Hallelujah! Slavă Domnului! This Jesus did to satisfy the first accusation. Tocmai pentru aceasta Domnul Iisus Hristos a venit să satisfacă această acuzație și să ne elibereze din ea. This is what no person could see. And no ears could hear. But God has prepared for the ones who love Him. Jesus says this in 1 Paul says. Domnul Iisus Hristos spune că pentru asta a venit să deschidă ochii orbilor și să dea auz surzilor. Yes. This is what is behind the coulisses. Understand behind the coulisses? Aceasta se întâmpla în spatele culiselor. People only saw a man carrying a cross, went up to Golgotha, and there he died. And they didn't see anymore. Omenirea întreagă trebuia să plătească cu crucea. N-a văzut decât un om care mergea cu crucea în spate. Întreaga omenire a văzut un simplu om care s-a îndreptat spre Golgotha cu crucea în spate și n-au știut motivul pentru care să moară. But what people couldn't see is the spiritual truth. He went with his blood, not only in Golgotha, but with his blood he went into the divine tabernacle in heaven, in Sheol. Acum spune despre faptul că în noul tabernacul, în tot ce s-a întâmplat aici, Domnul Iisus Hristos a venit din cer, din tabernacul nu pământesc și divin. A mers cu sângele Lui jertfit pe Golgota sus la tabernacul.
Da, deci cu sângele Domnului Iisus Hristos a mers până sus în împărăția Lui, la noul tabernacle. So, what Aaron did in the tabernacle, in the desert, was just a picture of the true sacrifice. What Jesus gave in shed. He brought his blood in shed. On the cross, yes, but in shed. Asemenea marelui preot, care a făcut doar un exercițiu prin care să arate ceea ce urma să facă Domnul Iisus Hristos, el a făcut-o pe pământ, marele preot Aron, însă Domnul Iisus Hristos în cer. Maybe you say, I haven't heard this before. I thought everything happened on the cross. Maybe you will say, I have not heard this message before. I thought everything happened only on the cross. Totul s-a întâmplat la crucea Domnului Iisus Hristos și Poate că tu n-ai auzit niciodată mesajul ăsta, te-ai gândit că ce s-a întâmplat la cruce a rămas numai la cruce. Corect. Deci, niciodată probabil că n-ai înțeles mesajul ăsta sau nici măcar nu te-ai gândit la el. Ce s-a întâmplat? Ai auzit de cruce și ai rămas doar la nivelul acesta, că s-a întâmplat ceva pe cruce. But I don't come here to tell you one adventure. It's in the Bible. It's standing in the Bible. Jesus came with his blood in heaven before the throne of the Father. So the Father could see the blood and say, it's okay. I'm satisfied. Domnul Iisus Hristos a venit pe pământ și în urma jertfei sângelui Său cel Sfânt a satisfăcut dreptatea lui Dumnezeu și Dumnezeu, când a privit spre oameni, a spus, totul s-a rezolvat. Maybe you say, oh, this I haven't heard before. But let's read from Hebrews chapter 9, verse 24 to 26. See, it's very clear. Pentru a fi cât mai limpezi, haideți să citim în Evrei, capitolul 9, de la versetul 24 până la versetul 26, unde Sfânta Scriptură spune așa: Căci Hristos n-a intrat într-un local de închinare făcut de mâna omenească după chipul adevăratului local de închinare, ci a intrat chiar în cer ca să înfățișeze acum pentru noi înaintea lui Dumnezeu și nu ca să aducă de mai multe ori jertfă pe sine însuși și ca marele preot, care intră în fiecare an în locul preasfânt, cu un sânge care nu este al lui, fiindcă atunci ar fi trebuit să pătimească de mai multe ori de la întemeierea lumii. Pe când acum, la sfârșitul veacurilor, s-a arătat o singură dată ca să șteargă păcatul prin jertfa sa. Where was this? La Golgotha? Unde s-a întâmplat asta? La Golgotha? Yeah, the physic first. Asta s-a întâmplat fizic. But this happened in shed. Dar, în același timp, s-a întâmplat și în cer. Now follow me little, because this is very interesting. When Maria Magdalena met Jesus, just after the resurrection, Acum, urmăriți-mă puțin. Maria Magdalena, în momentul în care s-a întâlnit cu Domnul Iisus Hristos, a fost o resurrection. Exact după înviere. Exact după înviere, resurrection. In Evanghelia după Ioan, says that Jesus said, don't touch me, because I have not gone up to my Father. Don't touch me. Și după înviere, după ce Maria Magdalena s-a întâlnit cu Domnul Iisus Hristos, Domnul Iisus Hristos i-a spus: Maria, nu mă atinge acum, fiindcă nu am suit la Tatăl meu în cer. Because he has not fulfilled the sacrifice of the high priest. Fiindcă n-a terminat întreaga misiune așa. Trebuia să ajungă în Împărăția lui Dumnezeu. Yeah. But later, he appeared to all the disciples and he said, come, feel here, come here, feel, take, touch. Puțin mai târziu a intrat în odaia de sus, în casa unde erau închiși iudeii, ucenicii Domnului Iisus Hristos de frica iudeilor, și le-a spus: uitați-vă spre mine, pipăiți-mă. Și a arătat coasta sângerându-și. So why couldn't Maria touch him? But later the disciples could touch him. Why? Aici este paradoxul. De ce Mariei s-a interzis să-L atingă pe Domnul Iisus Hristos și ucenicilor li s-a dat oportunitatea aceasta? Because he was the true high priest. Pentru că acesta este adevăratul
Ok. Pentru că el a fost la Tatăl și a coborât jos. So he had to go in heaven with his blood. And if you touch the high priest, if somebody touched Aaron in his way into the tabernacle, he would die. Pentru că acum s-a realizat ce trebuia realizat. Sângele Domnului Iisus Hristos s-a ridicat până la cer și acum i s-a dat posibilitatea să se atingă. Exact cum s-a Aaron had to make several baths in water, in oil, different baths to clean himself, and then he could go into the Holy of Holies. Aaron trebuia să facă mai multe, să aducă mai multe jertfe, să aducă un miel, să aducă ca să-și sfințească sufletul. și mai multe uleiuri pentru a sfinți sufletele oamenilor în Sfânta Sfintelor, în tabernacle. Okay, but Aaron's cleaning of the tabernacle was not perfect. It was imperfect. And he had to do it the same every year, every year, every year. But the sacrifice of Jesus was perfect and was needed just once and for all. Tot ceea ce s-a întâmplat și tot ceea ce făcea Aaron era imperfect și nu putea să fie sfințire pe deplin și în fiecare an oamenii aveau nevoie de sfințire. Dar tot ceea ce a făcut Domnul Iisus Hristos a făcut pe deplin și a făcut perfect. Sacrifice lui Iisus este perfect! Sacrificiul lui Iisus Hristos este cel mai bun lucru, este perfect. Perfect! Perfect. He doesn't come again to do it one more time. El nu mai trebuie să mai moară încă o dată. Some people think, yeah, but my sin is so much and so high. Not too much for the blood of Jesus. Foarte multă lume spune, am păcate, am greșeli, dar vreau să vă spun că sângele Domnului Iisus Hristos este suficient să poată să ierte orice vină și orice păcat. Look, Colosseni, capitol 2 and verse 14. Haideți să privim Coloseni, capitolul 2, versetul 14. A șters apisul cu poruncile lui care stătea împotriva noastră și ne era potrivnic și l-a nimicit, pironindu-l pe cruce. Once and for all. Once and for all. Odată pentru totdeauna. So, the guilt is paid. Deci acum vinovăția a fost plătită. And this cleaning has been made only through the blood of Jesus. Și această curățare, această eliberare de sub puterea păcatului și spășire de păcat s-a făcut doar prin jertfa Domnului Iisus Hristos, prin sângele Său. I took a little longer time with number 1 because number 1 is so important. Number 2 and 3 will be shorter. But now we are at the second point. Am vorbit despre primul punct, acum va urma să vorbim despre cel de-al doilea punct. Now we have seen that the blood of Jesus has satisfied God, and God is satisfied. Acum, prin jertfa și sângele Domnului Iisus Hristos, Domnul Iisus Hristos a satisfăcut dreptatea lui Dumnezeu și Dumnezeu s-a simțit îndeplinit, satisfăcut. When God sees the blood, He says, "Okay, my son, you have done it. I am satisfied." În momentul în care Domnul Dumnezeu, Tatăl în Cer, s-a uitat spre sângele Domnului Iisus Hristos, atunci a spus, gata, totul este perfect, mi-ai satisfăcut dreptatea. Therefore, the Bible says that in the Old Covenant, when they came to the Mount of Sinai, God was angry with fire, and they were afraid of Him. Dacă vă aduceți aminte tabloul de pe muntele Sinai, când Dumnezeu s-a revelat acolo și fost cu tunete și fulgere și oamenii s-au îngrozit, s-au speriat. But now, when we are entering Golgotha, God is not angry anymore. He is a God of love. And He looks at you through the blood of Jesus. Și acum când Domnul Iisus Hristos a intrat pe drumul Golgotei și a pășit pe drumul Golgotei, a pășit ca un miel care să ne aducă nouă împăcare cu Dumnezeu. But you need to be under the blood of Jesus. Dar de ce avem noi nevoie de sângele Domnului Iisus Hristos? Jesus has done this for everybody. But not everybody has received
Domnul Iisus Hristos a făcut sacrificiul acesta pentru toți oamenii, dar nu toți oamenii l-au primit pe El. But if you have received, also your confidence can be good in the eyes of God. Numai în momentul în care îl primești pe Domnul Iisus Hristos în adâncul sufletului tău, atunci The confidence also will be good. Conștiința, cugetul, da. cugetul tău este împăcat în momentul în care tu îl primești pe Domnul Iisus Hristos. Because when Jesus has satisfied God, He can easily also satisfy your confidence, so that you can with boldness enter God. În momentul în care Domnul Iisus Hristos a satisfăcut dreptatea lui Dumnezeu, în acel moment, prin această împlinire și realizare a mântuirii, satisface și împacă și conștiința ta. Let us take verse 13 and 14 again in this chapter. Hebrews 9, verse 13 and 14. Haideți să citim în Evrei, capitolul 9, de la versetul 13 până la versetul 14. Căci dacă sângele taurilor și al țapilor și cenușa unei vaci stropită peste cei închinați îi sfințește și le aduce curățarea trupului, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a adus pe sine însuși jertfă fără pată lui Dumnezeu, va curăța cugetul vostru de faptele moarte ca să slujiți Dumnezeului celui viu. The blood of Jesus has satisfied curata cugetul vostru. Domnul Iisus Hristos, prin sângele Său, a curățat cugetul nostru. The second accusation. Cea de-a doua acuzație despre care v-am vorbit. God took care of the accusation from God. Jesus took care of God's accusation, but also the accusation from you. În momentul în care Dumnezeu te-a acuzat cu păcătuiești și conștiința ta. în momentul în care Sângele curățat. Domnul Dumnezeu a acuzat păcatele tale și viața ta și conștiința ta se simțea acuzat, dar prin sângele Domnului Iisus Hristos totul a fost curățat și conștiința ta. Yes, the blood of Jesus satisfied God, but also our confidence. It cleans our confidence and gives us boldness to enter in front of God with the head lifted high. Not with rushing, but with the head lifted high. Because when God sees you, He sees you through the blood of Jesus. Deci, Domnul Iisus Hristos, în momentul în care a realizat satisfacția aceasta, a dat eliberarea, curățarea conștiinței noastre, vieții noastre în întregime și inimii noastre. If we go to the next capital in Hebrews, capital 10, we can read some very strong verses from verse 19 till 22. Să citim din Evrei, capitolul 10, de la versetul 19, pentru că sunt niște versete foarte importante și pilduitoare pentru mesajul din dimineața aceasta. Astfel, da, fraților, fiindcă prin sângele lui Iisus avem o intrare slobodă în locul preasfânt, pe calea cea nouă și vie pe care ne-a deschis-o El prin verdeaua dinăuntru, adică trupul Său, fiindcă avem un mare preot pus peste casa lui Dumnezeu, să ne apropiem cu o inimă curată, cu credință de plină, cu inimile stropite și curățate de un cuget rău și cu trupul spălat cu apă curată. Amen. Enter cu curare. Este posibil because of the blood of Jesus. To meet God with courage is now possible because of the blood of Jesus. Curățarea noastră nu era posibilă decât prin, înaintea lui Dumnezeu, decât prin jertfa Domnului Iisus Hristos. But many people don't understand this. Many people don't understand this. Dar foarte multă lume nu poate înțelege lucrul acesta. And they are acting that God is very angry on them. Și Dumnezeu este foarte întristat pe aceasta. And they are acting, they are behaving like they think that God is very angry. Când Dumnezeu se uită spre comportamentul, spre gândirea noastră, este foarte supărat Dumnezeu. But God is not angry. Dar Dumnezeu nu este furios. If you have sinned, He wants you to repent and He wants you to confess. But He is after your, He's looking for fellowship with
with you in prayer. Dar, ca urmare a pocăinței noastre, a mărturisirii și a confesării noastre înaintea lui Dumnezeu prin rugăciune, El ne acceptă. Because Jesus, He claims drumul pe cer pentru tine. Pentru că Domnul nostru Iisus Hristos a dat la o parte orice obstacol în drumul spre cer doar pentru tine și a curățat făcările. Evrei chapter 4, verse 14. It's big, foarte puternic. Haideți să citim din Evrei capitolul 4, de la versetul 14 până la versetul 16. 14 to 16. Okay. Astfel, fiindcă avem un mare preot însemnat care a străbătut cerurile pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu, să rămânem tari în mărturisirea noastră. Căci n-avem un mare preot care să n-aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. Să ne apropiem dar cu deplină încredere de scaunul Harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Da. Încrederea este scaunul Harului. Cu curare. Încrederea noastră trebuie să fie în scaunul Harului, ca să putem căpăta îndurare. Este liber pentru tine. Este scaunul Harului liber pentru tine. Poți să-l ocupi și tu. Poți să vii. Jesus has silenced your confidence. The blood of Jesus has taken care of your confidence. Domnul Iisus Hristos a curățat... Sângele lui Iisus. Sângele lui Iisus a curățat conștiința ta. Da. So, next. There is a third accusation. Aceasta este cea de-a treia acuzație. God is satisfied. Dumnezeu a fost satisfăcut, este satisfăcut. And sufletul tău should be satisfied. Și sufletul tău ar trebui să fie satisfăcut. But we have one enemy and he is not satisfied. Dar vrăjmașul nostru niciodată nu va fi mulțumit și satisfăcut. So what about the enemy? What about Satan? Ce spune dușmanul nostru? Ce putem vorbi despre Satan? How can we stop the accusation from Satan? Acum s-a pus stop și s-a pus stop acuzațiilor celui rău, Satan. It's only one way. Acesta este un mod, singurul mod. Your heart and your mind must be very sincere to understand what Jesus has done for you. Ca să curățească sufletul și inima ta, acesta a fost singurul mod pe care Dumnezeu l-a realizat. Because if you don't understand that, you will be under the accusation of the devil. Dacă nu înțelegem faptul că sângele Domnului Iisus Hristos ne-a curățat și dacă nu s-ar fi realizat aceasta, am fi rămas sub aceste acuzații ale diavolului. But now let us read the whole section from Apocalypse chapter 12, verse 10 and 11. Haideți să citim împreună din Apocalipsa, capitolul 12, versetul 10. Și am auzit în cer un glas tare care zicea: acum a venit mântuirea, puterea și împărăția Dumnezeului nostru și stăpânirea Hristosului, pentru că părâșul fraților noștri care zi și noapte părea înaintea Dumnezeului nostru a fost aruncat jos. In 11? You can take 11 too. Yeah, okay. Și am auzit în cer un glas tare care zice, versetul 11. Yes. Așa. Because ei l-au biruit prin sângele mierului și prin cuvântul mărturisirii lor și nu și-au iubit viața chiar până la moarte. Amen. Because Satan has one primul misiune. Primul misiune lui Satana este asta. Prima misiune a celui rău este să ne to come to you and say, oh, how much you sin. Look, this sister prays much better than you. Satan vine întotdeauna la noi și ne arată greșelile și păcatele din viața noastră. Or this brother, he plays much better than you. Uite, acest frate cântă la pian mai bine decât tine. Or this brother, he pray very much, but you pray very little. Uite, fratele acesta se roagă mult mai mult decât tine și tu aproape deloc. Or
this one predict so good, but look at you, you are nothing. Eu sau alții predică extraordinar de bine, dar tu, Things like that, ceva în genul acesta. says the devil. Asta spune Satan. Or he comes and says, look what you did last Tuesday. I saw it. You are not a Christian. You can forget it. Give up. Uite-te ce ai făcut ieri. Nu vezi ce păcătos ești? Renunță. God comes and says, he says approximately like that. When God says, he says, look what you did. But come to me, repent, confess, and I will lead you from this. Do not do it again. Aproape același lucru face și Domnul Iisus Hristos, dar există totuși o diferență. Privește spre tine și spune, uite-te la păcatul din viața ta, uite-te la greșeala pe care tu ai comis-o, dar pocăiește-te, mărturisește-te și vei avea izbăvă. But so many people are under pressure of the accusating. Foarte multă lume cade în depresie din cauza acestor acuzații. Condemnat din diavol. Fiindcă sunt condamnați de diavolul. Asta e problema. Asta este toată problema cu depresia. Dacă tu nu înțelegi Biblia, dacă tu nu înțelegi mesaj din justificație, este foarte simplu. Diavolul condamnat tine. Dacă tu nu înțelegi mesajul, dacă tu nu înțelegi Biblia, Satana foarte ușor poate să te condamne pe tine. Da. So it's very important to understand that the devil is conquered. Dar este foarte important să înțelegem că Satana este concurează cu Domnul Iisus. By the blood of Jesus. Cu sângele Domnului Iisus Hristos. You have to know what the word says so that you don't believe what Satan says to you, because Satan is a liar. Niciodată nu va trebui să credem ce spune Satana, pentru că Satana este un mincinos. So here we see it's two weapons, doi instrumente de victoria over the devil. Avem două mijloace prin care putem să avem biruință în lupta aceasta cu vrăjmașul. One of the weapons Jesus did, and that is the blood of Jesus, singly lui Isus. Unul din mijloace este acest, sângele Domnului nostru Iisus Hristos. The second weapon, what you have, este gura ta. Gura ta in confession. Cel de-al doilea mijloc prin care poți fi salvat de această putere a celui rău este gura ta. What did we read? You have conquered him by the word you testify. Satana. No, we read that you have conquered the devil by the word. Okay. Tu va trebui să concurezi cu Satana și în toate aceste acuzații, tu să deschizi gura pentru Dumnezeu și să mărturisești pocăința ta și fericirea ta. So, okay, I have one more picture, but that picture says only this. There are three accusations. Priviți spre acest tablou cu cele trei acuzații. And Jesus, he came with a purpose. Hristos a venit cu un scop. To take care of the accusation from God, so God could be satisfied. Să ia toate aceste acuzații și în felul acela să fie satisfăcută partea lui Dumnezeu. That made a clear drum pentru tine in the front of God, so that you can pray day and night without rushing. Și acum drumul tău este curățat de Domnul Iisus Hristos, ca să te poți ruga înaintea lui Dumnezeu având îndrăzneală, fără de nicio rușine. And when the devil comes to accuse you, you can know in your mind and in your heart what the blood of Jesus has done, and you can confess it. Și în momentul în care Satan vine cu astfel de acuzații asupra minții și sufletului tău, tu să spui și minții tale și sufletului tău că pentru tine există un sânge vărsat al Domnului nostru Iisus Hristos. In 1 Petru, În 1 Petru, capitolul 5, capitolul 5, and verse 89. verse 18, 89. 8 and 9.
1 Petru, capitolul 5, versetul 8 și 9. Fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoare ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Împotriviți-vă lui tare credință, știind că și frații voștri în lume trec prin aceleași suferințe ca voi. Resist him. Rezist. Împotrivește-te. Resist him. He entered in the set. He entered to try to condemn Jesus. El încearcă să te condamne înaintea Domnului Iisus Hristos. And he tried to test him, to make him to fall. In Luke 4, when the devil came to test Jesus. Și The devil came into the set to test Jesus. There. Satana vrea să... L-au mers în deșert ca să încerce. Satana a mers în pustiu, în Matei capitolul 4 se spune, să-l testeze, să-l ispitească pe Domnul Iisus Hristos. And first he tried with a physical temptation. Physical. Temptation physical. În momentul acela, Domnul Iisus Hristos, în momentul ispitirii, era slab fizic. And because when you have fasted for 40 days and nights, you are hungry. Fiindcă era înfometat, fiindcă postiseră 40 de zile. So Satan said, look at these stones. Speak to them and make them bread so you can eat. Privește spre aceste pietre, dar rugăciunea ta poate să se facă pâine. Physical temptation. O ispitire, o provocare fizică. But Jesus answered. But how did Jesus answer? Cuvintele lui Dumnezeu. The word of God says. Cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos au fost acest. Este scris, omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care este din gura lui Dumnezeu. Iisus răspunde cu cuvintele lui Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos a răspuns cu cuvântul lui Dumnezeu. Second temptation. Următoarea ispită. Sufletul. Sufletească, la nivelul sufletului. Popularitate. Notorietate, popularitate. Look at this mountain. If you go up at this mountain and cast yourself up, because Scripture says that the angels will come and carry you, so you will not fall, not be hurt. Suite sus pe muntele acesta și aruncă-te jos, fiindcă este scris în Sfânta Scriptură că îngerii vor veni și te vor proteja. Sufletul. Mai langos. Fizical, langos, dar sufletul, mai langos. Trupul este, ispita aceasta cu trupul este grea, dar mult mai dificilă este ispita și mult mai periculoasă este asta la nivelul sufletului. But the third temptation is the most dangerous. Dar cea de-a treia provocare ispită este cea mai periculoasă. Spiritual. Spiritual temptation. Fall down and worship me, and I will give you all these kingdoms. Pleacă-te înaintea mea și toată împărăția asta a pământului ți-o voi da ție, bogățiile pământului. And maybe you can say that, yeah, but Satan doesn't have the dominion over this nation, so but he has. Satan are toate bogățiile lumii, dar Poate te gândești că dușmașul nu le avea, dar el într-un fel. da, corect. Noi ne gândim că Satan nu are toate bogățiile pământului, dar să știți că într-un fel Satan le are și le... Because if was just a theater that Satan has the dominion over all the land, why he said to Jesus, Jesus, the Son of God, he knew that yes, este adevărat, Satan este proprietar. Because of the sin. Este adevărat că Satan într-un fel are toate bogățiile pământului, fiindcă este proprietar pe pământul acesta din cauza păcatului și stăpânește pe el. But Jesus was very stabil in his mind. Dar Iisus Hristos a fost foarte stabil, foarte la nivelul minții. Fundamentat prin Scriptură. Foarte bazat, fundamentat pe Sfânta Scriptură. Jesus said, "Get away from me, Satan, for it is written." Și Domnul Iisus Hristos a spus, pleacă de la mine, Satanul, căci este scris.
God alone you should serve. Only Him you should obey. Doar Domnului Dumnezeu trebuie să te închini și doar Lui să-i fii supus, doar Lui să-i slujești. How is this possible? To respond like this when the devil comes. How is it possible? Cum este posibil să răspunzi în felul acesta diavolului? With a fundated mind. With a stable mind. Să fii foarte stabil la nivelul minții tale. I didn't prepare this verse, but I was thinking. It's so strong. Isaiah chapter 26, look. Reading it now. Să citim un cuvânt foarte... Dacă tu înțelegi asta, asta este foarte, foarte, foarte minunat. Haideți să citim din Isaia capitolul 26. Isaiah 26. 26, Verse 3. Versetul 3. Unde Sfânta Scriptură spune în felul următor. Celui cu inima tare, tu îi dezrășuiești pacea. Da, pacea că se încrede în tine. What you need the most of all is peace. To always have peace. Look at the people outside. What are they searching for? Peace. But they never find the peace. Uitați-vă la lumea aceasta că este din ce în ce mai frământată și lipsită de pace. Dar cei care se încred în Domnul, lor li se făgăduiește această pace. Nu pace! Ei, cei mai mulți dintre ei, n-au pace. Unde este pace? Sunt disperați și întreabă, unde este pacea? Caut liniștea. Asta este pacea. Aici găsim pacea. Dacă tu înțelegi Scriptura, dacă tu înțelegi cuvintele Domnului, tot este finit because of the blood of Jesus. Totul este realizat pentru aceasta datorându-se sângelui Domnului Iisus Hristos. And that gives you a stable mind. Să ne dea Dumnezeu fiecare dintre noi o minte stabilă. And it gives you peace in heart and in sufletul tău. Și să ne dea multă pace la nivelul sufletului nostru. So, if the devil arrives, you can stop him like Jesus did. Când Satana vine, noi putem opri asta amintind despre jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Ultima scriptură. Iacov, capitolul 4, capitolul 4, vers 7. Versetul 7. Supuneți-vă dar lui Dumnezeu, împotriviți-vă diavolului și El va fugi de la voi. Amen. Amin. This was my message for you. Acesta a fost mesajul meu pentru fiecare dintre dumneavoastră. And it didn't take so long time as I was afraid, so I'm happy. It was short. Ca să bucure de faptul că a fost mai scurt. It has been a big pleasure to speak to you. Și are o deosebită plăcere să poată să împărtășească împreună cu noi. You have good hearing. Physical, but also spiritual. Să fim sănătoși și bine la nivelul sufletului și la nivelul minții. God bless you. Dumnezeu să vă binecuvânteze. And may His Spirit work, lucreze foarte puternic. Asta. In this place. Dumnezeu, prin Duhul Său cel Sfânt, să lucreze puternic în privința aceasta. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Glorie Domnului! Cât de important este sângele lui Iisus Hristos. Nu știu dacă ați observat dumneavoastră și este foarte important în rugăciunile noastre să cerem sângele lui Iisus Hristos. Are putere! Sângele lui Iisus Hristos are putere! Amen. Astăzi am auzit lucrul acesta, dragilor, și nu trebuie să lipsească din rugăciunea noastră prezența sângelui lui Iisus Hristos. Are putere de curățire, de transformare. Are putere, căci e sângele Fiului lui Dumnezeu. Lăudat să fie numele Lui. Haideți să mai ascultăm o cântare din Timotei, după aceea vom asculta cuvântul lui Dumnezeu prin Iosif. Domnul să-L binecuvânteze. Amin. Ce am putea să cântăm decât e putere, putere în sângele lui Iisus. În numele Lui.
Luptându-i ce crede, oricât de grea durerea, căci Domnul te poate vindeca. La El este puterea, la El este salvarea, El știe cât de grea e soarta ta. E putere, putere în numele Iisus, e iertare, iertare în sângele ce-a curs.
Dumneavoastră și noi toți împreună susținem această lucrare. Nu stăm să ne uităm, pentru că nu este un spectacol, este lucrarea lui Dumnezeu și vrem ca Dumnezeu să lucreze. Împreună, noi ne rugăm și susținem pe fratele Ora, rugăm lui Dumnezeu împreună. Haideți să intrăm în rugăciune. Doamne, Tată al Cerului, slăvit să fie numele Tău, Doamne, iată-ne să fim înaintea Ta, Doamne, Dumnezeule, și vrem ca binecuvântarea Domnului, să se Doamne, la fiecare, Doamne, Dumnezeule, părere, Amen.
Aleluia. Glorie ție, Doamne. Aleluia, per il santo maravilloso. Excessivo, tu smaciumi Aleluia!
have much faith and sounding in the light. Glorie Ție, slăvit să fie numele Tău, ea mărit să fie numele Tău, înălțat să fie numele Tău, mulțumim să zicem, Doamne, știm, Doamne Dumnezeule, că Te-ai atins, păi, Doamne Dumnezeule, că ai cercetat, Doamne Dumnezeule, și că ai vindecat, și îți mulțumim, Dumnezeu, Doamne, glorie Ție, Dumnezeu minunat, Dumnezeu binecuvântat, Dumnezeu care ne porți de grijă, lăudat să fie numele Tău, Doamne Tău, preamărit și glorificat să fii numele Tău. Ție-ți îți odată numele Tău, Ție-ți slăvă să-i Dumnezeu. Glorie! Nobody